Asta e prima mea promovare, adică la sora mea. Sper să vă abonați. Asta e acum o zi. Canale n-are nimic despre așa, poate că m-am ajungi noi. Așa. Of, nu mai era săritul ăla frumos, dar măcar am făcut pozele, nu? Asta e. Sper să vă abonați. Asta e, cred că a treia promovare, pentru că am făcut și la Dida Dragan și la canalul lui YD5, canalul meu pe care nu mai există, pe care o fată l-a făcut în YD5, adică are voce aproape ca mine. Asta mi distruge inima. Că poate voi credeți că sunt eu. Și sper să vă abonați, eu sunt abonată. Și stați să intrăm și pe contul de Wattpad nou. Dragul meu, s-am blocat în altă lume, două părți. Da. Trecem, hei. Drama pe care conversații s-a alăturat la ora 12:30. Noi când ne-am alăturat? S-a alăturat pe august 2021. Am de mult contul ăsta, am avut alt cont. Da, Max, da. Și sper să vă abonați la ambele, la contul meu de Wattpad. Adică era promovare despre Madeci. Trebuie să și la abonați, pentru că ăsta e canalul meu. Și mama și foarte bucuroasă că nu la... Nu, da, ai zis că la 3.000 îmi faci. Nu, da, să fac la 4.000. Dar m-am gândit să-i fac acum cazul mereu. Mama va fi foarte bucuroasă. E 8 dimineața și... Da, normal că vedeți aici e draga noastră filmare. Da, sper să vă abonați. Pa, vă pup și aveți o zi minunată ca voi.